dezamăgit de viața ta, de exigența părinților. Ești prins ușor în mirajul drogurilor. Ai mers mereu pe mâna prietenilor, fără să știi partea întunecată a lor. Te-ai apucat la caterincă cu băieții pe bordură și tot la caterincă ai rămas fără dinți în gură. Ți-ai dat seama că nu-i de glumă în acest mediu, când tremurai în cadă și te căcai pe tine la propriu. Realitatea se deformează, simți că-ți pleznește capul. Ai grijă câte grame îți faci, că te duci dracu când prizezi. Te încearcă un sentiment de împlinire, de fapt în jurul tău totul se năruie. Trăiești ca o legumă de mai bine de o lună. Soarele tău cu păreri de rău e gata să apună. Viitorul tău se rezumă doar la o farfurie și un pat de spital sau o celulă în pușcărie. Te descurci, faci bani, hai să-ți dezleg misterul. În realitate i-ai vândut lumăta frigiderul. Față în față cu tine îți spui să mă las, nu pot. Și realizezi că viața ta-i dată dracu de tot. Drogurile schimbă tot, nu-ți face iluzii. Joci, te riști și pierzi dacă faci confuzii. Drogurile schimbă tot, din păcate. E un vis murdar care îl înduri în realitate. Drogurile schimbă tot, nu-ți face iluzii. Joci, te riști și pierzi dacă faci confuzii. Drogurile schimbă tot, din păcate. E un vis murdar care îl înduri în realitate. Dacă vorbim de droguri, mai întâi excludem iarba. Prezentăm etapele consumatorilor de dava. Ai bani la pușculiță, încep la țigare. E bine, acest praf maro va face un sclav din tine. Treci rapid la folie, tragi la comun cu băieții. Nu-i așa că e bine? Astea-s plăcerile vieții. Băgați din ce în ce mai mult, sunteți adevărați. Ai absolvit cursul, acum treci la avansați. Ui marfa în lingură, diluată în Hellas. Așa trebuie, dai foc de la brichetă, o lași până fierbe. Îți pui cureaua drept garou și pregătești acu. Să nimerești vena, e o treabă dată dracu. Nimic în jurul tău nu mai prezintă interes. Strângi pumnul tare și înțepe atent, succes. Zilnic îți crește doza degeaba. Unde-i plăcerea când în tot corpul se instalează durerea? Trebuie să știi că pula nu se scoală de la heroină. În 10 ani ești terminat și o să ajungi o ruină. Abia acum încep problemele, dealerul tău e Hai că-ți dau și-mi dai tu înapoi când o să ai. Banii s-au terminat, fugi cu televizorul pe scări.